Hai să încep o mică plimbare prin curtea casei, să vedem cum arată natura în luna noiembrie. Flori, niște minunați trandafiri. Ce mult îmi plac. Iarăși flori. Caisul pe care l-am aranjat și pregătit să treacă foarte bine peste iarnă. Iar aici e mișul motan. Mai departe vă prezint ceva special. Aceasta nu e o floare, ci efectiv este o varză decorativă. Foarte faină. Galbenele și iarăși o varză decorativă care seamănă cu un pomișor. Este că e faină. Mai departe, am o surpriză mare pentru voi. Toți pomii am reușit ca să-i aranjez, iar ceea ce vedeți în fața nu este un brad, ci un arbore sequoia. Un prieten mi-a trimis acum vreo 7 ani niște semințe din America și le-am însămânțat și uitați rezultatul, e fantastic. Are undeva la 7 metri în momentul de față, se dezvoltă excelent și în plus, hai să vă mai arăt. Nu știu dacă se vede, dar circumferința lui este undeva la 20-30 de centimetri și asta în decurs de 7 ani de zile. Îmi place mult acest arbore. Hai să continuăm plimbarea. După cum vedeți, toți pomii sunt aranjați. Așteptăm iarna, primăvara, iar ceea ce vedeți aici în istevie, acel arbore cu niște frunze mari verzi, este Paulonia. Paulonia, originar din China, are o viteză de creștere foarte mare. L-am plantat acum 4 ani de zile dintr-un burtaș mic. Uitați cum s-a dezvoltat. Este asta foarte fain. Face niște flori mov primăvara excelente. Iar în rest este pădurea care înconjoară grădina. Sper să vă placă.